Acuzațiile la adresa președinției privind implicarea în campanie electorală pentru parlamentare vine și Partidul Șor. Formațiunea susține că Maia Sandu i-a copiat un proiect de lege care vizează diaspora doar pentru a atrage votul moldovenilor din afara țării în favoarea Partidului Acțiune și Solidaritate. Partidul Șor susține că președintele Maia Sandu le-ar fi plagiat un proiect de lege ce ține de acordarea facilităților fiscale pentru bunurile personale aduse în țară de moldovenii reveniți de peste hotare. Această inițiativă a președintelui ridică unele semne de întrebare și există mai multe motive de a pune la îndoială bună intenție a președintelui. Suntem cumva surprinși de faptul că președintele vine cu un astfel de proiect de lege în condițiile în care o inițiativă similară, înregistrată de fracțiunea Partidului Șor la inițiativa domnului Ilan Șor, stă și propuiește în Parlament de mai bine de un an de zile. Mai mult, Marina Tauber spune că deputații Partidului Acțiune și Solidaritate au criticat atunci proiectul propus de fracțiunea Șor. Colegii Maia Sandu din PAS au refuzat să-l voteze, invocând atunci că ar fi unul populist. Mai mult ca atât, cei din PAS nu au vrut nici să-l voteze ca să fie inclus în ordinea de zi și ca noi să putem să-l prezentăm și pe larg să aducem la cunoștință publicului nostru. Vedem însă că acum în plină campanie electorală, în condițiile în care Parlamentul este dizolvat, prin urmare nu are cine să voteze o astfel de lege, Maia Sandu s-a răzgândit și promovează această idee. Candidatul pentru funcția de deputat al Partidului Șor constată că, prin promovarea acestui proiect de lege, Maia Sandu face campanie electorală pentru PAS, încercând să atragă votul din afara țării. Președinția nu a comentat acuzațiile formațiunii Șor. Vreau să o întreb pe doamna Sandu și pe coechipierii ei, care sunt, așa zis, pro-europeni. Ce a făcut ea și Partidul PAS pentru diaspora din 2019? Mai ales că a fost între timp și la guvernare și a deținut funcție de prim-ministru, iar de mai bine de jumătate de an este și președinte, care are dreptul la inițiative legislative. De ce anume astăzi? De ce în campanie electorală vine cu această facilitate și cu această inițiativă? De ce nu a susținut Maia Sandu și colegii ei din Parlament inițiativa Partidului Șor, care privește același lucru? Această acțiune pare a fi una eminamente electorală, iar perioada în care este lansată ne face să credem că în realitate președintele face voala campanie electorală în favoarea PAS, încercând astfel să influențeze votul în diaspora. Marina Tauber a amintit că fracțiunea PAS are 2 deputați aleși pe circumscripțiile din străinătate, constatând că în activitatea lor parlamentară nu au venit cu proiecte de lege ce vizează diaspora.